spate, n-am venit în față. Tot în spate! Aici are haine, lași papuci. Crocs roz. Mov cu aia. Vă mulțumesc mult. Bună. La revedere și noastră. La revedere! Bună. And it don't make no flowers grow. The good things might come to those who wait, not for those who wait too late. We gotta go for all we know. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building castles in the sky, just the two of us, you and I. Crystal raindrops fall on the window down the hall, then it becomes the morning dew. Darling, when the morning comes and I see the morning sun, I wanna be the one with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building castles in the sky. Just the two of us. You and I. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building castles in the sky, just the two of us, you and I. Seulement l'amour este cel mai îndrăgit moment din musicalul Don Juan, un duet cu celebrul seducător spaniol și o Maria. La succesul lui au contribuit din plin interpreții, Marie Janvier și Jean-François Brault. Cine sunt ei? Jean s-a născut în 29 iulie 1978 în Hamilton, Ontario, Canada. Familia lui are în descendență atât colonialiști francezi din secolul al XVII-lea, care s-au stabilit în Acadia, în estul Canadei, cât și indigeni din regiune. Jean a crescut